Sebi și l-avem aici și pe... Andrei. Față de Mostanei. Nu. Andrei față de Andrei față de Ardei. Andrei față de Ardei. Andrei față de Ardei. Bine, acum să vreau să vă arăt o metodă. Dacă strângeți toate watermelon care aveți voi, eu vă zic să puneți după un basic sprinkler și o să vi se facă extrem de mari. Și câte ore mai sunt? Mai sunt 2 ore și 14 minute până când pot să mi le lungesc. Și o să fim atunci cu toții. Bine, cred că fără Vlad. Cred că voiați să vină Vlad, de unde-i Vlad? Cred că așa erați. Da, dacă nu-l suportați pe Andrei, doar ziceți. Vedeți? A început să plângă. Ce? A început să plâng. Andrei, vrei să le zici înainte ceva ca să le arătăm chestii? Ce? Chestii. Hai, da, chestiile alea. Da. Să nu uitați să dați un like, un subscribe și un clopoțel. Că dacă nu, măcar 10 like-uri. Măcar nu 10. Hai, măcar 5 sau 4. Hai, bă, acolo 5 sau 4 like-uri. Hai, bă. Și abonați. Hai, bă, abonați-vă. Bine. Andrei. Ce? De ce te-ai dat pe mut? Stați așa să vedem așa câte... Rotalia. Mamă, e noapte cu stele. Sunt pice pe și pere, noi avem... Deci, vreau să vă zic ceva. Acum că o să vină vara, o să am mai mult timp să filmez și am să filmez am să filmez de 2 ori pe zi. O dată la 10 și o dată la 10 dimineața și o dată la 8 noaptea. Și o să le vedeți. Hai că mai sunt 6, 5, 4, 3, 2, 1. O să sunăm iar pe Andrei. M-am dus, vă place? Ți-am văzut fața. Bă, oricum, deja ei știu fața. Dacă nu știți, stați așa. Să intrăm pe YouTube. Stați așa, că revin când găsesc episodul, bine? Bine, am venit. 82 de videouri, 23 de subscriberi. Și uitați, Grow Crystal, n-am să mă mai joc jocul acesta, mi s-a părut extrem de enervant. Grow Garden cu băieții, nu, la de este aici, nu știu dacă v-ați uitat. O să știu că l-am pus o zi după, cu o oră sau 2. Uitați, ne jucăm Brawl Stars. Uitați, dacă vă place Fang, îl am. Și stați așa să vă arăt episodul și cred că ei deja o să-ți vadă fața. Ce-mi dă și mie un monli de ăla, că Stai așa să găsesc că... Stai așa să mă duc la shorts-uri. Stai așa, imediat îți dau unde sunt. Uitați, aici, Dodi și Andrei. Bun, ați venit la un nou video cu Dodi Sebi. A apărut acum încă unul la 10 minute. Intrați pe vlogul meu și uitați-vă, dați like, subscribe și clopoțel. Uitați fața lui cel care ne jucăm acum. Uitați, a fost dezmascat. A fost dezmascat. hai, dă și mie. Da, dar măcar puneți fața. Nu vreau. Păi deja știu, mă, fața. Aia e.
Nu știe. Da, dă la... Vine, bă, stai așa, cam decât... Stai așa să mai caut. N-ai voie să te uiți pe vlog. Ești sigur am pornit videoul? Așa. Vino, bă, să-ți dau ăsta. Decât ăsta. Monolith Frozen Blood Banana. Ia să vedem cât costă goldul ăsta. Așa. Ce l-am... Uitați, am și eu un biliard. Siduri? Au venit... Bă, Andy, de ce nu m-a anunțat că au venit sidurile? Și... Stai așa înainte. Revenim când pot să-mi extind eu gardul. Adică nu când mi le extind eu. Când mi le extind. Sau la ora 4.